Salutare, sunt Shark și vă prezint Black Ocean. Este un joc free. Eu sunt într-un meci acum, un joc free, complet free. Dacă un DLC costă vreo cam 79 de euro și acum eu o să vă joc un meci și după o să închei. Meciul ăsta durează până la 10 runde sau o să cam atât o să joc. Și după o să vă mai fac încă un videoclip și o să continuăm și cu mai multe. Jocul este free, cum am spus, puteți să-l jucați și voi. Dacă vă place să nu lăsați să dați un like și un comentariu dacă puteți, ca să mă ajutați pe mine să încărc acolo. Și ne vom revedea cu toții în următorul episod din Revolution. Cam atât continui meciul. Sper știi ceva. Nu vă tensionați deloc spatele și gâtul. Acest aparat genial combină mișcările de torsiere dovedite cu antrenamentul cardio pentru a obține corpul la care visați. Și totul în doar 5 minute pe zi. Nu uitați că limitator. 5 este originalul. Este solid, durabil, rezistent, dar și ușor și sigur de depozitat. Este complet pentru 4 trepte diferite. Pur și simplu schimbați unghiul pentru începător, intermediar, avansat și intensiv. Acest aparat revoluționar combină mișcările de torsiere dovedite de antrenamentul cardio pentru a vă forma corpul la care visați. Și totul în doar 5 minute pe zi. Așa că spuneți nu acelor exerciții de modați și viitoare care vă oferă doar rezultate limitate. Acesta este sistemul de modelare corporală pe care l-ați așteptat. Totul într-un singur aparat extraordinar. Sunați la numărul la 7 ani sau accesați site-ul pentru a vă comanda propriul Fitness 5 chiar acum. LOL. Ne fac muci. Da, sunt profesioniști. Hai, para valor. Mai există români curajoși? Mai caută cineva dreptatea în România? Mai există libertatea de exprimare? Dacă ești unul dintre românii liberi care nu și-au văzut conștiința și luptă, Deocamdată meriți un premiu. v-am arătat un pic, nu prea mult. În fine, mi s-a dat și după mea și n-am putut să vă arăt mai mult din joc și o să vă arăt atât. O să mai joc un singur match, să dăm un dead match, ca să fie așa. Și după o să vă... o să închei acest clip. Match începe 2 minute și de o să fie un match cel mai mare de like-ups. Cel mai mare level like-ups. Uitați aici, Revoltation 3 prieteni. Acum să jucăm, baby. Dăm game la game. Se mișcă așa în loc, deoarece cauza numerii și nu-mi place nici, credeți-mă. Bă. Nu vă aruncați de la state mai nu sunteți în Typhoon.
sniperii, dacă n-au cu ce să se apere, sunt morți. Meciul o să dureze 9 minute, poate la fel că tot să înregistrez eu și asta mi-am ales altă armă, aia diferită. Cum am spus, aveți posibilitatea de vă alege mai multe arme, veți faceți voi, costumați sau puteți să le cumpărați. N-am nevoie de acolo. No. Asta unul mai se coace. Mission. Da, puteți să schimb arma. Cea mai bună armă. Sniper, nu merge cum să bitch. Am luat. Dacă uite un test aici, nu da. Și m-a luat unul. Ca de obicei, tomoară, te ia. Fine, acesta este jocul, eu l-am prezentat și o să mai fac încă un episod cu el și după să continuu cu alt joc. Deci v-am spus, se merge așa de cauza când filmez pe Bandicam o să încerc să ne iau arme de filmare și asta se numește bine. Cel mai bun este nu știu care să mai am programul, am luat de data, aveam și o să vă prezint ceva altceva, alte jocuri, GTA 4 și vedem acum o să jucăm. Olo, că sunt aici. Mă te duc, friend. În fine, aici o să încheiem meciul și dacă vă place, nu uitați să lăsați un like, dacă vreți și un coment și aici o să încheiem clip. Pa, pa!